să câștigi. Fericit este nimic. După mult și mult de zile, pe strada mea este soare, vreau să știu eu și care. Vai, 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 vai. Asta-i nașul, e ceamușul, e ceamușul. Și cu anul norocosul îi bată lumea și banul. Să dau 1 milion pentru Titi, pentru Adelina 2 milioane, pentru Vasile Tefes și Aușu Împăratos, pentru toată lumea invitată. 2 milioane din bată lumea și banul. Martorul Ceaușu Împăratul. E Martorul Ceaușu, care a venit de la Buzău. A venit inimă bună. Pentru Titi special. Pentru Nicuța botezat. Manu și Vasile. Doi nași valoroși. Atmosfera asta frumoasă care a făcut-o Titi. Să dă 1 milion, să dă 2 milioane, să dă 3 milioane. Pentru toată lumea prezentă. Și pentru mine și care m-au auzit prima dată. Stelian să fie sănătos. Cu altă ocazie venim și la Buzău.